Hai câteva vorbe frumoase de la fratele meu Ali și Claudia pentru Nicolae zis Eci Fieraru. Măi, Doamne, munce zi, măi, Doamne, munce ziua și noaptea, măi, Doamne, pentru familia mea, măi, Doamne, pentru familia mea, să nu ducă viață grea, că am familie de valoare, foa gravă în buzunare. Te pup, Ali.